Bunica, de Barbu Ștefănescu de la Vrancea. O văz ca prin vis, o văz limpede așa cum era, înaltă, uscățivă, cu părul alb și creț, cu ochii căprui, cu gura strânsă și cu buza de sus crestată în dinți, de pieptene de la nas în jos. Cum deschidea poarta, îi săream înainte, i-a băgat binișor mâna sân și îmi zicea: ghici, alune, nu, stafide, nu, năut, nu, turtă dulce, nu. Până nu ghiceam, nu scoteam mâna din sân și totodată sânul ei era plin. Îi sărutam mâna, i-am dat părul în sus și mă săruta pe frunte. Ne duceam la umbra dudului din fundul grădinii. Ea își înfingea furca cu caierul de in în brâu și începea să tragă și să răsucească un fir lung și subțire. Eu mă culcam pe spate și lăsam alene capul în poala ei. Fusul îmi sfărâia pe la urechi. Mă uitam la cer printre frunzele dudului. De sus mi se părea că se scutură o ploaie albastră. „Ei, ce mai vrei?" îmi zise bunica. Surâsul ei mă gâdila în creștetul capul. „Să spui!" Și niciodată nu-i sprăvea bazmul. Glasul ei dulce mă legăna, genele mi se prindeau și adormeam uneori, tresăream și o întrebam câte ceva. Ea începea să spună și eu visam înainte. A fost odată un împărat mare, mare. Cât de mare? Mare de tot. Și-și iubea împărăteasa ca ochii din cap, dar copii nu avea. Și îi părea rău că nu avea copii. „Bunico, e rău să nu ai copii." „Firește că e rău. Casa omului fără copii e casă pustie." „Bunico, dar eu n-am copii și nu-mi pare rău." Ea lăsa fusul, râdea, îmi desfăcea părul călionțat în două și mă săruta în creștetul capului. Câte o frunză se desprindea din ramuri și cădea legănându-se, eu mă luam cu ochii după ea și ziceam: „Spune, bunico, spune." Și așa îi părea grozav de rău că nu avea copii și nu mai putea de părere de rău că nu are copii. Într-o zi veni la el un moș bătrân, care își târa barba pe jos de bătrân și de cocoșat ce era, și era mic de tot. Cât de mic? Poate să fi fost așa cam ca tine. Va să zică, nu era mic de tot. Era mic, dar nu așa mic de tot. Și cum veni îi zise: „Măria ta, ai doi meri în grădină, unul lângă altul, că nu știi care sunt ramurile unuia și care sunt ale altului. Când înfloresc, nu știi când sunt florile unuia și care sunt ale altuia. Și ăștia doi meri înfrunzesc, înfloresc, se scutură și mere nu fac. Măria ta, să știi că atunci când o lega rodă ăștia doi meri, împărăteasa o să rămână grea și o să nască un cocon cu totul și cu totul de aur." Piticul se duse și împăratul alergă în grădină și căută peste tot locul până dete peste ăștia doi meri. Merii se scuturară de flori, că sub ei parcă ninsese, dar rod nu se legase. „De ce nu legau rod, bunico?" „Știu eu, Dumnezeu știe." Era așa de cald, așa de bine în poala bunicii, o adiere încetinită îmi răscolea fruntea, norii albi alunecând pe cerul albastru mă amețeau, închideam ochii. Ea spunea înainte, mulgând repede și ușurel firul lung din caierul de in. Și se gândi împăratul: ce să facă, ce să dreagă, că merii să facă mere. Unii sfătuiau ca să ude mereu și au dat mereu, alții ziceau să le dea mai mult soare, și împăratul A tăiat-o spomii de jur împrejur și mereu înfloreau înfitece în fiecare săptămână și se scuturau și rod nu leca. Într-o zi veni la împărat o babă bătrână și zbârcită, ca mine de zbârcită și mică ca tine de mică. Ca moșu de mică, da, ca moșu. Atunci nu era mică de tot. Așa mică de tot nu era. Și zise împăratul, măria ta, până noi mulge un ulcior de lapte de la zâna florilor, ce doarme dincolo de valea plângerii, într-o câmpie de mușețel, și noi uda merii cu laptele ei, merii nu leagă rod. Dar să te păzești, măria ta, când dată ce te-or simți florile, începe să se miște, să se bată și multe să se apleacă pe obrajii ei, și ea se deșteaptă că doarme mai ușor ca o pasăre și vai de ce l-o vedea că-l preface, după cum o apuca otoanele, în buruiană pucioasă ori în floare mirositoare, dar de acolo nu se mai mișcă. Dar ce a dormit flăcăul mamei? Tresăream. A, nu, știu unde ai rămas, la zâna florilor. Auzisem prin vis. Ploapele încădeau încărcate de lene, de somn, de mulțumire și mă simțeam ușor ca un ful plutind pe o apă care curge încet, încetinel, încetișor. Și bunica spunea înainte și fusul sfâr pe urechi ca un bondar, ca acele cântece din buruienile în care adormisem de atâtea ori. Și împăratul a încălecat pe calul cel mai bun. Cel mai bun? Îngânam eu de frică ca să nu mă fure somn. Și-o luat-o de sagă cu merinde și-a plecat. Și-a plecat și s-a dus. Până a dat de o pădure mare și întunecoasă, de nu se vedea prin ea, și acolo le-a legat calul de un stejar bătrân, și-a pus de săgile căpătâi și-a închis ochii ca să se odihnească. Și pasăminte pădurea cânta și vorbea, că era fermecată. Și cum îi aducea șoapte de departe, de pe unde ea era ca un fum, împăratul a dormit și a dormit și dormit. Când m-am deșteptat, bunica îi sprăvise caierul. Dar pasmul, cu capul în poala bunicii, niciodată n-am putut asculta un basm întreg. Avea o poală fermecată și un glas și un fus care înfurau pe nesimțite și adormeam fericit sub privirile și zâmbetul ei. Mulțumim că ne-ați urmărit. Pentru mai multe povești, abonați-vă!